Bună seara, dragi copii! Bine ați venit pe canalul nostru! Pe acest canal, eu și Valeria citim basme și povești. Dacă și vouă vă place la fel de mult să citiți basme și povești, vă invităm să citim o poveste împreună cu noi. Da. Povestea care am ales să citim astăzi se numește Vrăjitorul din Oz. Da. Poveste scrisă de Frank Baum. Da. Să începem? Da. A fost odată o fetiță pe nume Dorothy, care trăia împreună cu unchiul, mătușa și iubitul ei cățeluș Toto, la o fermă din Kansas. Într-o zi, asupra acelei regiuni, se abătu o cumplită tornadă. În loc să se refugieze în pivniță împreună cu ceilalți, fetița fugi în spatele casei să-l caute pe Toto. Dar, când îl găsi, era deja prea târziu. Un vânt puternic smulsese căsuța, ridicând-o în aer și purtând-o cu el. După mai multe ore de zbor, Dorothy și Toto aterizară în sfârșit într-un ținut necunoscut. De îndată ce ieșiră, observară că de sub casă apărea o pereche de pantofi de argint. "Ce bine! Ai ucis-o pe haina vrăjitoare din est!" le spuse o doamnă încântător de frumoasă, care se prezentă drept vrăjitoarea din nord. După ce le mulțumi, adăugă: "Să iei pantofii ei cu tine. Sunt fermecați. Ți-or prinde bine." Apoi vrăjitoarea le arătă drumul spre puternicul vrăjitor din Oz, care ar fi putut să-i ajute să ajungă acasă. "Vei da de orașul de smarald, urmând poteca până departe. Pavajul ei din galben cald te va conduce spre cetate." Da. Așa că Dorothy o porni în direcția aceea și în drum se întâlni pe rând cu o sperietoare de păsări, un om de tinichear și un leu. Cei trei se oferiră să o însoțească la Oz pentru a-l putea întâlni pe vrăjitor, ca să-i ceară să le îndeplinească și dorințele lor. Sperietoarea de păsări voia un creier, omul de tinichea o inimă și leul, care era înfricos, visa să devină foarte curajos. Ajunși la poarta orașului, fetița și noi ei prieteni primiră de la gărzi ochelari verzi pentru ca splendoarea smaraldelor să nu-i orbească. Apoi, trecând pe sub o boltă înaltă, ajunseră în fața vrăjitorului, care li se înfățișă sub diferite aspecte. Lui Dorothy sub forma unui cap uriaș, sperietorii de păsări asemenea unei tinere încântătoare, pentru omul de tinichea se transformă într-un monstru. Da. Iar leului îi se arătă ca o sferă de foc. Totuși, tuturor, vrăjitorul le ceru același lucru: să o ucidă pe haina vrăjitoare din vest. Așa că Dorothy și ai săi o porniră la drum, hotărâți să lupte cu ea. Vrăjitoarea trimise împotriva lor o mulțime de adversari, lupi înfometați, ciori periculoase și mari roiuri de albine. Cu ajutorul prietenilor ei, Dorothy îi alungă pe toți până când au fost atacați de un câr de maimuțe înaripate. Ai mai văzut așa maimuțe? Nu. Înaripate. Maimuți care au aripi, care știe să zboare. Nu. După ce făcură bucăți sperietoare de păsări și pe omul de tinichea, aceste stranii ființe îi capturară pe Dorothy, pe Toto și pe leu și îi duseseră în zbor până la palatul stăpânii lor. De îndată ce vrăjitoarea văzu pantofii de argint în picioarele lui Dorothy, cunoscându-le extraordinarele puteri magice, se hotărâ să intre în posesia lor. Atunci, după ce îl închise într-o cușcă pe leu,
îi porunci fetiței să facă pe servitoarea, sperând să fure pantofii în timp ce aceasta muncea. Brusc, în timp ce Dorothy spăla podeaua, vrăjitoarea îi puse o piedică. Indignată, fetița aruncă peste ea o găleată de apă murdară și, ca prin minune, vrăjitoarea începu să se dizolve ca și cum ar fi fost de sare. Eliberați în sfârșit de acel crud tiran, locuitorii regatului din vest o ajutară pe Dorothy și pe Leu să-i refacă pe omul de timitea și pe sperietoarea de păsări. Apoi, cât ai clipi din ochi, maimuțele înaripate îi duseseră la orașul de Smarald, unde prietenii noștri descoperiră că stăpânul din Oz nu era un vrăjitor adevărat, ci numai un bătrân expert în trucuri de iluzionism. Totuși, omul își ținu promisiunea și încercă să le îndeplinească dorințele. Leului îi dădu o ceșcuță cu miere, făcându-l să creadă că era vorba de o poțiune cu puteri magice, care l-ar fi făcut curajos. Sperietorii de păsări îi umplu capul cu tărâțe și ace cu gămălie, ca să aibă gânduri ascuțite. Omului de tinichea îi puse în piept o pernuță roșie în formă de inimă. În cele din urmă construi un splendid aerostat, care ar fi trebuit să-i ducă pe el, pe Dorothy și pe Toto în Kansas. Când de acum erau gata de plecare, o trombă de vânt săltă balonul în aer, târându-l cu el pe magul aflat la bord, în timp ce Dorothy și Toto încă nu reușiseră să urce. Da. Nu le mai rămânea decât să-i ceară ajutor Glindei, buna vrăjitoare din sud. Sperietoarea de păsări, omul de tinichea și Leul se hotărâră să o însoțească pe prietena lor în această călătorie și, de-a lungul drumului, dădură noi dovezi de înțelepciune, bunătate și curaj. Da. Glinda îi primi cu amabilitate și, când află care era problema lui Dorothy, exclamă zâmbind: nu căuta în alte părți soluții magice să zbori. Ajungi oriunde vei pofti, de bați cu tocul de 3 ori. Astfel, după ce își luă cu tristețe rămas bun pentru ultima oară de la prietenii săi dragi, Dorothy bătu cu tocurile de 3 ori și se află din nou la ferma unchiului și a mătușii, care o îmbrățișară cu mare bucurie. Bucurie. Bucurie, da. Sfârșit. Ți-a Da. plăcut povestea, mami? Da. Ce anume ți-a plăcut mai mult în această poveste? De căleată de cu apă. Când a turnat Dorothy, da? Dorothy pe Vrăjitoarei, da? vrăjitoare cu căleată de apă. Când i-a turnat o găleată de apă murdară, da? Da. Pentru că aia îi dorea răul, da? Da. Și ea a obținut după meritele sale, da? Da. Iată așa. Dar vouă v-a plăcut povestea, dragi copii? Da. Scriți, plăcut. le-a plăcut, ești sigură, da? Da. Scriți în comentarii. Și vreau să vă rog să mai scrieți care este povestea voastră preferată. Da. Noi pe ea tot asta știm. Da, data viitoare. Da. Abonați-vă la canalul nostru și puneți like-uri. Da. Da. Și ne vom revedea în următorul videoclip. Și eu ca